Ce cauți aici? Pe mine mă cheamă Codruț. Eu sunt Crenguța. Dar tu nu știi că în această casă nu au voie să intre decât prietenii naturii? Nu știam, dar și eu sunt un nou prieten al naturii. Sunt membru al clubului Prietenii Naturii. Văd că n-ai nicio medalie. Uite, eu sunt membru în acest club de mult timp și vezi câte medalii am? Wow, da, văd. Înseamnă că știi foarte multe despre plante. Așa este. Aceasta este rădăcina. Aceasta este tulpina. Acestea sunt frunzele. Acestea sunt florile. Acestea sunt fructele. Apasă pe iconița de sus pentru a reasculta prezentarea părților componente ale plantei sau pe săgeată pentru a merge mai departe. Este aceasta tulpina plantei? Nu? Foarte bine. Aceasta nu este tulpina, ci frunza. Este acesta fructul plantei? Da. Nu, aceasta este floarea plantei. În continuare, îți voi spune mai multe despre fiecare parte componentă a unei plante. De-abia aștept. Ce ai observat? Că foaia a zburat, iar planta s-a aplecat pentru că a bătut vântul. Și planta de ce nu a fost luată de vânt? Păi, pentru că este prinsă în pământ. Deci a ținut-o rădăcina, nu? Da, acum am înțeles care este rolul rădăcinii. Fixează planta în pământ. Foarte bine, Codruț. Uite care sunt regulile. Îți voi da 5 cartonașe. Pe unele sunt desenate plante, iar pe altele arbori. Voi avea și eu un astfel de cartonaș, dar tu nu poți să vezi ce este desenat pe el. Va trebui să ghicești desenul de pe cartonașul meu. Adică să-ți dai seama dacă este vorba despre o plantă sau un arbore. Și cum pot să ghicesc? Eu îți voi da un indiciu. Iar tu va trebui să-mi dai un cartonaș de-al tău, care să aibă același desen pe care îl are și cartonașul meu. Are tulpina subțire. Apasă pe unul dintre cartonașele corespunzătoare descrierii. Foarte bine, ai ghicit. Hai să continuăm. Tulpina sa se numește trunchi. Apasă pe unul dintre cartonașele corespunzătoare descrierii. Nu, din păcate, nu ai ghicit. Reține că tulpina arborelui se numește trunchi. Tulpina sa este verde. Apasă pe unul dintre cartonașele corespunzătoare descrierii. Foarte bine!